și sunt sigur că Dumnezeu este Cel care mi-a schimbat viața și m-a ajutat. Vă zic bun venit și Dumnezeul laudei mele să ne binecuvinteze pe toți. Ce în după amiaza aceasta, în seara aceasta avem un prilej atât de minunat să luăm seama din nou la cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Binecuvântat să fie numele Lui, pentru că El poate lua chiar acum și povara ta, dar și povara întregii lumi. Pentru că El s-a dat pe sine și s-a dat la moarte și încă moarte de cruce, ca noi să fim fericiți, noi să trăim zile frumoase și ca în timpul zilei, având această cunoștință și încredere în acest cuvânt sfânt al lui Dumnezeu. El să ne îmbogățească tot mai mult, în visteria inimii să pătrundă cuvântul Lui și să-L punem în practică, să nu fim niște ascultători uituci și împlinitori ai cuvântului lui Dumnezeu. Bine ați venit! Încă o dată vă spun, puteți avea prilejul, fie ocazional sau chiar cu dorință de a-L cunoaște mai mult, despre această Scriptură, despre acest Iisus care a venit din cer. Mă pot găsi și pe paginile de YouTube, cum o spun întotdeauna, Pocăitul cu pălărie sau Samariteanul cu pălărie, inclusiv paginile de Facebook. Și Domnul să vă binecuvinteze și să ne binecuvinteze cu luarea minte la tot ceea ce voi face în seara aceasta, pentru că voi chema numele Lui. Amin.
Doamne, Părintele meu, îți mulțumesc de iubirea, de dragostea, de tot ceea ce ai pregătit Tu și în seara aceasta și numai în locul acesta și oriunde se cheamă în numele Tău, fie slăvit și binecuvântat. Pentru că dacă te chemăm, Tu vii în mijlocul nostru. Tu ești acela care însoțești, Tu ești acela care lucrezi și Tu ești acela care dai har. Și îți mulțumesc pentru Duhul Sfânt, prin care vrei să ne însoțești și prin care vrei să ne aduci la cunoștință planul Tău și vrei să ne sfințești. Și acolo unde e nevoie și acolo unde e trebuință să ne chiar mustri. Îți mulțumesc de iertarea Ta, de grija Ta și față de o lume întreagă și față de țara noastră, cu toate că trăim vremuri grele, dar Tu ești acela care aduci pace. Dacă strigăm din toată inima noastră la Tine, pentru că avem nevoie de Tine și fii slăvit și binecuvântat, Tată bun, pentru că Te rog în numele Domnului Iisus. Amin. Să luăm aminte la această cântare, pentru că ne vorbește despre Domnul Iisus. Nu-i singur Iuda vinovat, nici mare preot, nici Pilat, și lumea întreagă prin păcat. Nu-i singur Iuda vinovat de sângele ce se dă, nici mari preoți, nici Pilat, Și lumea întreagă prin păcat. ci lumea întreagă prin păcat. Și eu, și tu, și eu, și tu. Nu drumul greu spre Golgota, nici piciul când Iisus căzut. Și dacă crucea grea era, povara noastră și mai grea, a mea și a ta, a mea și a Ta, a mea și a ta. câtă binecuvântare de la Nu Dumnezeu. patru cuie l-au străpun, Să îndure El moarte și că moarte de cruce. când El pe cruce se așternu. Din noi cu sufletul ascuns, cu mii de patimi l-am străpus. Și eu și tu, și eu și tu. Să luăm seama, chiar dacă la timpul acela noi încă n-am avut viață, dar El a făcut pentru noi totul. Și noi am luat parte la suferințele Domnului Iisus, fiindcă atât de mult ne-a iubit. Nu doar bătrânii cărtura, nu doar mai mari preoți, nu. Și noi am râs cu ochii murdari, și noi suntem cei doi tâlhari, și eu și tu, și
cel condamnat. El te întreabă da sau nu. Ești tu sau nu ești vinovat? Eu am spus da. Eu am spus da și-am fost iertat. Eu am spus da. Dar tu, Dar tu, Dar tu. ești tu sau nu ești vinovat? Eu am spus da și-am fost iertat. Eu am spus da, dar tu, dar tu. Un Dumnezeu așa de bun, un Dumnezeu plin de dragoste și de bunătate, să dea El, să plătească El în locul nostru. Dumnezeu a dat, Dumnezeu nu mai are ce da. Pentru întreaga omenire a plătit prețul răscumpărării ca să ne ridice din starea de păcat. Dar tu, eu am spus da și am fost iertat. Doamne, dă-ne această gândire și privirile noastre să fie ațintite acolo la Golgota, acolo în suferințele Lui. Pentru că seara aceasta avem un prilej la care să cugetăm și să privim la ceea ce a suferit Domnul Iisus. Este bine să luăm seama, pentru că în Evanghelia după Luca, de la capitolul 23, cu versetul 33, vom vedea drumul suferinței Domnului Iisus, drumul care a ajuns la Golgota, acolo să-i spășească păcatele întregii lumi, acolo disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, așa era de disprețuit, că îți întorceai fața de la el și eu și tu nu l-am băgat în seamă. Dar avem prilejul în seara aceasta să-L cunoaștem pe acest Domn și Hristos. Pentru că oricine mărturisește că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, va fi mântuit. Cine nu, va fi osândit. Numai cu El și numai în numele Lui putem să obținem iertarea păcatelor noastre și fie ca cuvântul lui Dumnezeu să-și facă lucrarea și să ne vorbească în seara aceasta. Amin. Vă invit să deschidem Sfânta Scriptură la Evanghelia după Luca, capitolul 23, și să citim începând cu versetul 33. Și vă invit, acolo unde sunteți, în casele dumneavoastră, haideți să ne ridicăm în picioare pentru a da cinstea cuvenită citirii cuvântului Domnului și pentru a ne asigura că suntem atenți la citirea din Sfânta Scriptură. Luca, capitolul 23, începând cu versetul 33. Când au ajuns la locul numit Căpățâna, l-au răstignit acolo pe el și pe făcătorii de rele, unul la dreapta și altul la stânga. Iisus zicea: Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. Ei și-au împărțit hainele lui între ei, trăgând la sorți. Norodul stătea acolo și privea. Fruntașii își băteau joc de Iisus și ziceau: Pe alții a mântuit, să se mântuiască pe sine însuși dacă El este Hristosul alesul lui Dumnezeu. Ostașii de asemenea își băteau joc de El, se apropiau, îi dădeau oțet și îi ziceau: Dacă ești împăratul iudeilor, mântuiește-te pe tine însuți. Deasupra lui era scris cu slove grecești, latinești și evrești: Acesta este împăratul iudeilor. Unul din tâlharii răstigniți îl batjocorea și îi zicea:
nu ești tu Hristosul, mântuiește-te pe tine însuți și mântuiește-ne și pe noi. Dar celălalt l-a înfruntat și i-a zis, nu te temi tu de Dumnezeu, tu care ești sub aceeași osândă? Pentru noi este drept, căci primim răsplata cuvenită pentru fără de legile noastre, dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Și a zis lui Iisus, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Amin. Iisus i-a răspuns, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Era cam pe la ceasul al 6-lea și s-a făcut întuneric peste toată țara până la ceasul al 9-lea. Soarele s-a întunecat și perdeaua din lăuntrul templului s-a rupt prin mijloc. Iisus a strigat cu glas tare, Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Și când a zis aceste vorbe, și-a dat Duhul. Amin. Haideți să înțelegem ceea ce ne-a vorbit cuvântul lui Dumnezeu și să privim acolo la Golgota. Să luăm parte la suferințele Domnului Isus. Pentru că dacă Domnului Isus îi se au întâmplat toate aceste lucruri, ce se va face cu noi? Nici noi nu suntem scutiți de suferințe, dar ferice de aceia care sufere pentru numele Domnului Isus, nu cu alte probleme. Chiar pandemia, dacă ar veni peste cei credincioși, ea poate ucide trupul, dar nu poate ucide sufletul. Să ne temem de acela care poate ucide sufletul și trupul. De aceea, în seara aceasta, avem ocazia să privim la Golgota. Când au ajuns acolo, acolo era planul lui Dumnezeu. Trebuia să fie scos afară din cetate Fiul lui Dumnezeu, pentru că nu l-au vrut. Nu vrem să stăpânească peste noi omul acesta. Pentru ei era un om oareșcare. Da, era un om al durerii și obișnuit cu suferința și totodată era Dumnezeu. Și o suferință așa de mare încât eu și tu și o lume întreagă n-am fi putut să o ducem. Pentru că o sânda lui Dumnezeu, pedeapsa lui Dumnezeu, ne-ar fi despărțit de El și am fi ajuns în locul ghenei, acolo unde nu mai este salvare. Dar pentru că Dumnezeu ne-a iubit cu o dragoste dovedită, Dumnezeu a plănuit un plan cu omul. Încă de la căderea în păcat, lui Dumnezeu i-a păsat. Chiar dacă la timpurile alea noi încă nu eram, dar El ne vedea și ne cunoștea și ne cheamă și pe nume. Și în ziua de astăzi, glasul Lui, de acolo de pe cruce, a cerut iertare, pentru ca noi să avem pace cu Dumnezeu, dar să avem și pace unii cu alții. Slăvit să fie El. Așa cum am spus, l-au luat mari preoți și cărturarii, cum am auzit în cântare. Nu că ei n-au fost vinovați, dar nu numai ei singuri. Și eu, și tu, și noi suntem cei doi tâlhari. Pentru că fiecare era rândul cetei noastre. Am păcătuit și ne-am distanțat de Dumnezeu. Sub o formă sau alta, fiecare își cunoaște viața lui. Eu mă cunosc pe a mea. Numai un om sănătos nu poate să stea de vorbă cu sufletul lui și să-și verifice viața. Și nu numai atât, să strige la Dumnezeu: Doamne, ai milă de mine. Doamne,
Dacă sunt pe o cale greșită, îndreaptă-mă Tu pe calea veșniciei, pentru că oricum aici nu vom rămâne. Pentru că trupul acesta a fost luat din pământ, din țărâna pământului. Dumnezeu l-a frământat, așa cum frământă olarul. De aceea, trupul acesta trebuie saturat. Și trupul acesta se satură tot din pământ, cu pământ. Pentru că tot ceea ce crește din pământ, și noi facem alegerea, e pentru trup. De aceea trebuie să și plătim plata păcatului. Este moartea. În statul evreu, la vremea aceea, s-au dus doi frați, cu toate că ei cunoșteau adevărul lui Dumnezeu, dar s-au dus la rabinul de la vremea aceea, pentru că s-au certat pentru pământ. Și l-au întrebat: fă-ne dreptate. Fiecare își avea partea lui de dreptate în buzunar. Al cui este pământul? Și rabinul, pentru că e un om înțelept, le-a spus: așteptați. S-a pus cu fața la pământ și a pus urechea deasupra pământului și a zis: vorbește, vorbește. Și apoi s-a ridicat, pentru că l-a întrebat pe pământ ca ei să priceapă. Și apoi i-au zis: ce ți-au spus pământul? Și rabinul i-a răspuns: pământul nu e al vostru, dar voi cât mai curând veți fi ai lui. Ne certăm în zilele noastre de astăzi, frate cu frate, soră cu frate, mamă și cu copii, pentru pământ, pentru moștenire. Dar să luăm seama că toate acestea vor rămâne aici pe pământ. Pentru că trupul acesta s-a hrănit cu pământ și în pământ se va întoarce. Dar sufletul are valoare. Și pentru suflet, Fiul lui Dumnezeu a trebuit să coboare din cer. Să vină să ne rezolve problema noastră. Să surupe zidul de despărțire între om și Dumnezeu și să ne împace cu El. El și-a făcut partea. De acum noi trebuie să dăm năvală. Pentru că dacă mai lăsam un pic mai departe, am fi găsit pe la ceasul la 6-lea, așa cum ai auzit, perdeaua din lăuntru templului s-a rupe din două, de sus până jos. Și de acum să avem intrare slobodă în împărăția lui Dumnezeu. Noi nu mai avem un paravan. Paravanul nostru din vechime s-a rupt și Domnul Iisus ne-a făcut legătura cu Dumnezeu. Noi suntem liberi, doar siliți-vă, ne zice Domnul Iisus. Dar înainte de toate acestea, l-a costat mult, așa cum a spus. L-au judecat, l-au condamnat la moarte și apoi i-au pus o cruce în spinare și l-au scos afară din cetate. În Evanghelia după Ioan de la capitolul 19 ne spune: Iisus, ducându-și crucea, a ajuns la locul zis al căpățâniei. Și aici, așa cum am auzit, a ajuns la locul căpățâniei. Și acolo a fost răstignit. Acolo au fost puse 3 cruci. Și Iisus era la mijloc. Dar mai erau 2 tâlhari, unul la stânga, celălalt la dreapta. Fiul lui Dumnezeu a trebuit să fie pus pe cruce, urcat pe cruce. Și în timp ce băteau piroanele în palmele Domnului Iisus, El se ruga pentru acei oameni călăi: Tată, iartă că nu știu ce fac.
Oare chiar nu știau ce face? Dar toate aceste lucruri au trebuit să se întâmple. Și Fiul lui Dumnezeu pe cruce, nici măcar acolo, n-a avut liniște. Și acolo a avut împotrivitori. Însuși chiar și pe cei care erau pe cruce. Pentru că unul dintre ei i aruncau cuvinte grele. Mântuiește-te pe tine, dacă ești Hristosul, și mântuiește-ne și pe noi. Dar celălalt, de la un timp, după ce și el, alături de celălalt, aruncau cuvinte grele asupra Domnului Iisus și a venit în fire. E momentul să venim în fire, să ne trezim din somnul nepăsării. Dacă tâlharul acela, unul singur, s-a trezit acolo pe lemnul crucii și alături de el să-l vadă în aceeași suferință pe Fiul lui Dumnezeu și a făcut o rugăciune. Doamne, adu-ți aminte, pentru mine este, pentru noi este drept să primim răsplata pentru fără de legile noastre, dar omul acesta n-a făcut niciun rău și a făcut rugăciunea. Doamne, adu-ți aminte când vei veni în împărăția ta. Domnul Iisus i-a purtat de grijă și tâlharului de pe cruce. Adevărat, adevărat îți spun, astăzi vei fi cu mine în rai. Câtă bunătate să-și exprime Fiul lui Dumnezeu față și de acești doi tâlhari. Unul a primit mântuirea, unul a primit iertarea, dar celălalt a rămas în păcatul lui și fără de legile lui. Ce să mai vorbim despre tâlhari? Când marele preot era alături și el acolo, pentru că el l-au dat în mâinile celor fără de lege. Și el îi strigau la fel. Pe alții i-a mântuit, dar pe sine nu se poate mântui. Coboară-te de pe cruce. Mântuiește-te pe tine și mântuiește-ne și pe noi. Dacă ești Hristosul lui Dumnezeu, câte cuvinte grele se arunce asupra Domnului Iisus. Dar așa cum am spus, toate acestea au trebuit să se întâmple. Pentru că El pentru aceasta a venit. Să ne împace cu Tatăl, cu Dumnezeu, să ne facă fi de Dumnezeu, să ne strămute din împărăția întunericului, al diavolului și să ne răscumpere prin sângele Lui, prin sângele crucii Lui, acolo la Golgota. Ce lucrare minunată, ce eveniment, mai bine de 2000 de ani. Lucrarea aceasta s-a săvârșit și astăzi încă sunt oameni care stau nepăsători față de această dragoste a lui Dumnezeu și zac în întunericul acestei lumi. Și apoi să văd de pe o zi pe alta tot mai nenorociți, tot mai departe de Dumnezeu, trăind în păcate și în fără de lege. Și păcatul aduce moarte, dar mai întâi aduce suferințe. Sunt oameni tineri care dacă îi privești de aproape, nu le mai dai ani care ar trebui ca ei să-i aibă și au o față așa de îngreunată din pricina păcatului, pentru că a pus stăpânire pe ei. Îi dau slavă lui Dumnezeu, pentru că încă mă pot bucura și nu mă preocupă ceea ce este în lume, pentru că în lume este pofta ochilor, lăudăroșia și sunt atâtea lucruri care atrage pe oameni ca pe un magnet. Și mulțumesc lui Dumnezeu
pentru că numai puterea Lui ne poate debranșa de aceste lucruri care pun stăpânire pe noi și aduc suferințe. Ferice de acum, de cei ce și-au pus nădejdea în Dumnezeu, pentru că vremurile sunt tot mai grele, sunt tot mai scurte. Nu trece o clipă. La fiecare minut se moare și se duc în neștiință, pentru că n-au cunoscut dragostea lui Dumnezeu, o parte din ei. Dar sunt și credincioși care sufere de asemenea, dar au nădejde dacă pleacă de pe pământul acesta, pentru că de obicei se spune cum a murit. Eu aș zice cum a trăit. Ai trăit pentru Hristos. Dacă ai trăit pentru Hristos, vei fi cu El. Dacă ai trăit în plăcerile tale, ai avut o formă de religie, te vei duce dincolo, departe de fața lui Dumnezeu. Fiul lui Dumnezeu pe cruce, acolo, i-a fost sete de tine și de mine în suferințele Lui și a strigat mie sete. Și i-au pus într-un băț, am moiat un burete în oțet și au pus la gură să bea. Se prelungească suferința, dar el n-a luat. Pentru că era sete de tine, era sete pentru mine. Veniți la mine și eu vă voi da apa vieții veșnice, Domnul Iisus, acolo pe cruce. Mulțimea care erau acolo, de asemenea, i-aruncau cuvinte de ocară. Până și trecătorii ziceau, nu ești tu Hristosul lui Dumnezeu? Pe alții i-ai mântuit, dar pe tine nu te poți mântui? Fiul lui Dumnezeu, mielul lui Dumnezeu, a biruit. El n-a venit aici pe pământ cu armură metalică, nici cu grenade, nici cu săbii. Și a venit ca un miel și a biruit acolo pe lemnul crucii. Lucrarea celui rău s-a sfârșit, zice Domnul Iisus. În mâinile tale îmi dau Duhul. Și Dumnezeu a primit jertfa Domnului Iisus. De aceea l-a înălțat mai presus de orice nume. Și numai ca în numele Lui lumea să fie mântuită. Nu este dat alt nume în care să fii mântuit. Numai în numele Lui Iisus. Pentru că El a rezolvat problema păcatului încă de aici de pe pământ. Cine are pe Fiul are viața. Cine n-are pe Fiul, mânia lui Dumnezeu se coboară peste el. Doamne, ai milă de noi. Iartă-ne greșelile noastre. Să facem rugăciunea vameșului, așa cum a spus aseară. Ai milă de mine, păcătosul. Ai milă de mine, păcătoasa. Și Dumnezeu te ridică. Și te ridică la un rang înalt. Te face fiu de Dumnezeu. Face din tine o preoție, o împărăție pentru Dumnezeu, un slujitor, ca să duci mesajul acesta al Evangheliei. Nu trebuie teologie, nu trebuie școală și studii. Trebuie să stai de vorbă cu Dumnezeu, așa cum stă copilul cu părintele lui. Și El te va învăța, pentru că nu ne-a lăsat orfani. Domnul Iisus la plecare, la ceruri, ne-a dat nădejdea aceasta, că nu vom rămâne singuri și ne va trimite un mângâietor, adică Duhul adevărului, Duhul Sfânt, și El ne va îndreptăți, El ne va sfinți, El ne va pregăti și El va descoperi în ceea ce privește viața păcătosului. Numai să avem urechi de auzit la șoapta Duhului lui Dumnezeu. Sunt multe duhuri în lumea aceasta, dar unul singur este Duhul lui Dumnezeu,
care aduce pace. Celelalte duhuri aduce suferință. Te departe de Dumnezeu. Îți spune tot felul de lucruri înșelătoare, pentru că El este înșelătorul. Dar nu te lăsa dus de șoapta celui rău, pentru că El este gelos. Știe că mai are puțină vreme și va fi aruncat în iazul de foc. Dar nu numai El, și toți aceia care au devenit slujitori în Lui, din pricina necredinței în Domnul Iisus. Dar ce vei face când vei sta față în față cu Dumnezeu, la judecata de apoi? Nu te va întreba Dumnezeu câte mănăstiri ai făcut, câte case ai construit la săraci? Nu zic că e rău. Dacă ți-ai împărțit pâinea cu săracii, și te va întreba ce ai făcut cu fiul meu. Ascultarea de Dumnezeu și împlinirea cuvântului lui Dumnezeu. Cine păzește cuvântul meu, pe acela Dumnezeu îl va iubi. Să păzești cuvântul lui Dumnezeu și să-l împlinești. Și Domnul să vă binecuvinteze. Pentru că timpul se scurge, dar El să vă vorbească mai mult decât am putut face eu. Amin. Voi încerca să mai ascultăm o cântare. Eu nu mă tem de groaza nopții, nici de săgeata celui rău. Eu nu-s creat la voia sorții, eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem de groaza nopții, eu nu mă tem de groaza nopții, nici de săgeata celui rău. Eu nu-s creat la voia sorții, Eu nu mă tem. eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem, eu nu mă tem, eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem, eu nu mă tem, cu mine este Dumnezeu. Eu nu mă tem, eu nu mă tem, eu sunt copil de Dumnezeu. Eu nu mă tem, eu nu mă tem, cu mine este Dumnezeu. Hai să ne ridicăm picioare cu toți și să cântăm. I-am 10 fii la dreapta mea, dar încerca nu m-ar lovi, și iar de mii alăturea. Domnul meu mă va păzi. Eu nu mă tem. 10.000 la dreapta mea, dar încerca nu m-ar lovi. Vom încheia programul din seara aceasta, așa cum am spus, pentru că Dumnezeu e plin de dragoste, plin de bunătate. Dată la răscruci de drumuri, în cumpănă pedalele s-au pus, păcatul mult și Dacă greu doriți să cunoașteți mai mult, așa cum am spus,
cercetați Scripturile, pentru că în ele veți socoti și veți găsi viața veșnică. Și El să vă binecuvânteze pe toți, cu mântuirea, cu iertarea Lui și cu pacea Lui. Amin. Doamne Tatăl nostru, mulțumesc de toată iubirea, de dragostea și de felul cum ai lucrat. Rămâi cu noi și noaptea aceasta și ai milă de întreaga lume, pentru că te rog în numele Domnului Iisus. Amin. Mai plin de lacrimi, plângeau atunci pentru păcatul meu. Dragostea lui Dumnezeu. Dragostea lui Dumnezeu. Amin. Dragostea Tatălui meu m-a primit, m-a curățit și astăzi sunt fericit. Lângă Crucea Lui m-a luat, în Iisus izvor curat, sufletul El mi-a salvat. Slavă lui